Paul Păcurar a înscris golul care le-a adus 3 puncte gorjenilor. A urmat o ofensivă continuă a gazdelor care erau neînvinse în ultimele 10 dispute de pe teren propriu. Gabi Cânu a fost aproape de a reuși un gol de excepție, dar a lovit doar bara. Pedro Henrique a trimis mingea în poartă în minutul 41, s-a ajutat însă de mână, reușita i-a fost anulată și chiar a fost eliminat pentru cumul de cartonașe galbene. În prelungirile primei reprize, Poli a mai lovit odată bara prin Soljic. Pentru proteste a fost eliminat și Flaviu Stoican, convins cu greu să urce în tribună. Paul Batin putea încheia socotelile în minutul 76, a semnat una dintre marile ratări ale campionatului. Atacantul de 29 de ani nu a înscris nici din poziția 1-1 cu Straton. Artean îi putea aduce un punct lui Poli, dar nu a fost inspirat la finalizare și Pandurii s-a impus la limită cu 1-0.